Gather yourselves together, yea, gather together, O nations, a nation not desired. Adunați-vă, națiune nedorită. Before the decree bring forth, before the day pass as the chaff, before the fierce anger of the Lord come upon you, before the day of the Lord's anger come upon you. Înainte de a se da hotărârea, înainte ca ziua să treacă precum pleava, înainte ca mânia veșunată a Domnului să vină asupra voastră, înainte ca ziua mâniei Domnului să vină asupra voastră. Seek ye the Lord, all ye meek of the earth, which have wrought his judgment. Seek righteousness, seek meekness. It may be ye shall be hid in the day of the Lord's anger. Căutați-L pe Domnul, voi toți cei blânzi a Domnului, care ați lucrat judecata Lui, căutați dreptatea, căutați blândețea, poate că veți fi ascunși în ziua mâniei Domnului. This chapter, Acest capitol, and going forward, și mai departe, is some of what I considered very interesting to get into. este ceva care consider că este foarte interesant să intrăm în el. Because a lot of people preach on, the stuff before the millennium. Mulți oameni predică despre faptul înainte aceste mileniu. Before Christ comes to rule for 1,000. Înainte ca Hristos să vină să domnească pentru 1000 de ani. The battle of Armageddon, the different judgments. Despre bătălia din Armagedon, judecățile diferite. But in all honesty, Dar în toată onestia, as far as doing deep studies of the millennial reign of Christ, cât despre a face un studiu adâncit despre mileniu, domnia lui Hristos, those tend to be few and far between. acestea se pare că sunt puține și între. I think part of that Partea de aceasta cred is that Revelation doesn't give the clearest picture. este că Revelația nu ne dă cea mai clară ilustrație. You have to go to the Old Testament for a lot of Trebuie să that mergi information. în Vechiul Testament pentru multe informații. And I do believe that one of the biggest issues Și eu cred că una dintre cele mai mari probleme is that a lot of pastors build their entire belief of prophecy este că mulți păstori își construiesc întreaga credință a profeției off of Revelation and Daniel, din Revelație și din Daniel. and then every once in a while they'll mix something else in there. Și din când în când își mixează altceva în aceasta. And if that's what you do, Dacă aceasta este ce faci, then you can say a lot about the Antichrist. atunci poți să spui mult despre Anticrist. You can talk a lot about the judgments. Poți să vorbești mult despre judecată, But it does leave you when it comes to the millennial reign of Christ dar te lasă, când vine vorba despre domnia lui Hristos, with a lack of information. cu puțin cu lipsă de informații. I think another problem Eu cred că o altă problemă is that many prophecies concerning the millennial reign of Christ, este că multe profeții în legătură cu domnia lui Hristos, people try to interpret them as dealing with something else. este că oamenii încearcă să interpretează această cu a avea de a face despre altceva. In fact, the main reason why some people Motivul principal de ce unii would interpret Zephaniah as being a past book, ar interpreta că Zephaniah este o carte din trecut, as concerning prophecies dealing with the judgment around Jerusalem, în legătură cu profeția fiind în legătură cu judecata în jurul Ierusalimului, is because of a lot of what's mentioned in this chapter. este din cauza multor acestei menționate în acest capitol. Because we have seen some of these things happen. Noi am văzut câteva din aceste lucruri care s-au întâmplat deja. But you'll notice, Dar vei observa, like if you were to read down into verse 4, dacă ai fi citit versetul 4, a lot of the things that are mentioned in that verse as happening multe din aceste lucruri care sunt menționate în acest verset că se întâmplă, are also mentioned in other places as being future prophecies. sunt deja menționate în alte părți ca fiind profeții de viitor. Now, we already established in chapter 1 the context is that this is a future prophecy. Noi deja am studiat că în capitolul 1 este contextul, vorbește despre profeția din viitor. And of course, when you're reading chapter 2, Și cu siguranță când citești capitolul 2 and you're reading about Christ setting up a kingdom here on the earth, și citești despre faptul că Hristos și-a pus împărăția aici pe pământ, that should indicate that this is a future prophecy. aceasta ar trebui să indice că este o profeție despre viitor. Since he hasn't done that yet. Din cauza că nu s-a întâmplat acest Since lucru. that's what he does at the second coming. Aceasta este ce El va face la a doua venire. But still, you have a lot of people who desperately try to make all prophecy past things. Dar iată, avem mulți oameni care încearcă să facă profeția că au fost din trecută. And so, as we come into this chapter, Din ce intrăm în acest capitol, one of the parts of the millennial reign
Una dintre partea anilor de that I find to be quite interesting care găsesc că este interesantă, is dealt with in the first couple verses. are de a face în primele câteva versete. And that's the idea Și aceasta este această idee. that Christ will call all the nations to Him. Că Hristos va chema toate națiunile spre El. And it actually teaches us something He'll do every year for the entire reign. Și de fapt ne învață că va face în fiecare an a întregului timp de domnie. Now, while we'll look at that, În timp ce ne uităm la aceasta, this one's to me very fascinating aceasta este pentru mine foarte fascinant. because it's one of the easiest things Și în cazul că este unul dintre lucrurile cele mai ușoare to find what exactly the application for you is. ca să găsesc care este exact aplicația pentru tine. You know, how you can take the lesson of this Cum poți să iei lecția din aceasta and then make it work in your life right now. și apoi să faci să lucreze în viața ta. You know, how that if you pay close enough attention, this will change the way you live today. Cum dacă vei da atenție foarte apropiată, poate să schimbe viața cum o trăiești acum. That way it's not just a lesson of information, În așa fel nu este o lecție doar de informație, but it is a lesson of things that you can apply to your life and change the way you live. dar este o lecție despre lucrurile cum poți să le aplici în viața ta și să schimbe trăirea. So my goal is to get down to the halfway point of verse 3. Țelul meu este să ajung până la jumatea versetului 3 And you may have figured that out și poate vei afla, if you saw that the title of what I want to preach dacă tonight ai văzut titlul despre ce vreau să predic în această seară, is that day este că acea zi will be a day to seek meekness. va fi o zi să căutăm blândețe. And so what we're going to see Ce vom vedea is that really part of what is being taught parte din ce ne este învățat, to the nations ce este învățat națiunilor, by bringing them once a year to Jerusalem prin a aduce o dată pe an la Ierusalim, is meekness. este blândețea. And so I'll first go through what the Bible teaches about this, În primul rând voi merge prin ceea ce Biblia ne învață despre aceasta, about this thing where He'll be calling the nations once a year. despre acest lucru unde El va chema națiunile o dată pe an. And then we'll discuss meekness and why it's so important. Și apoi El va discuta blândețe și de ce aceasta este importantă. So what we saw when we began reading Ceea ce am văzut când am citit, is He says, "Gather yourselves together, ye gather together, O nation not desired." spune, adunați-vă, adunați-vă națiune nedorită. So He's very clearly discussing now the gathering of the nations. Foarte clar discută acum adunarea națiunilor. And then it says in verse 2, where He begins to talk about doing it before His anger comes over. În versetul 2 continuă și spune să facă aceasta înainte ca să vină furia lui. Now, the best passage I know of that deals with this Cel mai bun pasaj care eu știu și are de a face cu aceasta is Zephaniah 14. este Zephaniah 14. Now, you'll notice on your verses that I gave you În versetele care vi le-am dat veți observa that I recommend that you go back when you have time că vă recomand să mergeți înapoi dacă aveți timp and read from verse 1. și să citiți din versetul 1. Because so much of what we've already talked about in the weeks before Din cauza că mult despre ceea ce am vorbit deja în săptămâna trecută it gets dealt with in those verses. are de a face ceea ce este în aceste And so versete. it really helps to set up the verses we're about to read. Ajută într-adevăr să stea cu versetele care le vom citi. In fact, when we spoke about the Battle of Armageddon De before, fapt, când am vorbit despre bătălia din Armagedon, some of the best information you could read about that is in this chapter. unele dintre cele mai bune informații care poți să le citești despre acesta este în acest capitol se află. If you ever wondered what he was talking about, Dacă te întreba vreodată despre ce vorbește, when he describes crushing the people like grapes in a wine când press, descrie că zdrobește oamenii ca într-un teas de vin, he actually describes what that would be like. de fapt descrie cum va fi. And so I said there's some really good information about that. Este informație bună despre aceasta. But I want to start reading in Zephaniah 14 and verse 16. Dar vreau să citim din Zaharia 14 cu 16. And it shall come to pass that everyone that is left of all the nations which came against Jerusalem shall even go up from year to year to worship the King, the Lord of hosts, and keep the Feast of Tabernacles.
Și se va întâmpla că oricine care rămâne din toate națiunile care a venit împotriva Ierusalimului se vor ruga din an în an să se închine împăratului, Domnul știrilor și să țină sărbătoarea tabernacolului. So we see that the importance of what's going on here Importanța ce se petrece aici este is that this is about keeping the Feast of the Tabernacle. este despre a ține sărbătoarea tabernacolului. So I'll get to that in a minute because we have other passages to go to. Voi ajunge în aceasta în ceva timp, din cauza că avem alte pasaje la care se merge. And to what the spiritual significance of that is. Și care este semnificația spirituală. But we see now that what Zephaniah is describing in chapter 2 verse 1 Dar vedem ce Zephaniah descrie în capitolul 2:1 is this. este aceasta. That from year to year, Că din an în an, so in other words, once a year, în alte cuvinte, o dată pe an, all the nations that survive through the great tribulation, toate națiunile care au supraviețuit prin marele necaz, whoever survives up through all the events we've just discussed, cine a supraviețuit prin toate evenimentele care le-am citit, that there will be a declaration given to them that every year va fi o declarație dată lor că fiecare an they are to come to Jerusalem. ei trebuie să vină la Ierusalim. Now, of course, we've already established Cu siguranță deja am stabilit that in Jerusalem, că în Ierusalim, on Mount Zion, pe muntele Sion, is where Christ will set his kingdom. este unde Hristos își va pune împărăția. He said he'll rule in that holy mountain, Spune că El va domni pe acel munte sfânt, on the throne of David. pe tronul lui David. And so that's where David had set his kingdom. Acolo este unde David și-a pus împărăția. That's where his throne was. Acolo unde era tronul lui. And we see Christ teaches doing the same. Și vedem Hristos ne învață făcând același lucru. So again, all that stuff is covered in the verses building up to this. Toate acestea este acoperite în versetele care construiește până aici. And then when you get to this point, Și când ajunge la acest moment, you're entering into the point where Christ is establishing his government. intre în acest moment când Hristos își stabilește guvernul lui. His kingdom. Împărăția. I mean, that's what the millennial reign is. Acesta este ce este domnia lui Hristos. Is Christ setting his kingdom here upon the earth. Este Hristos punându-și împărăția lui aici pe pământ. It's God himself Este Dumnezeu însuși coming for 1,000 years care vine pentru 1000 de ani to rule here on the earth ca să domnească aici pe pământ as the king. ca fiind împărat. This is the fulfillment Aceasta este împlinirea of so much prophecy, a multor profeții. of him putting all things under his feet, El punându-și toate lucrurile sub picioarele lui. of him being crowned King of Kings and Lord of El Lords. fiind încoronat rege al regilor și domn al domnilor. That's why there was so much confusion in his time. De aceea era multă confuzie în timpul lui când era aici. That so much of the Old Testament prophecy does deal with this. Că mult din Vechiul Testament, în profeția Vechiului Testament, are de a face cu aceasta. And so that's why the Jews De aceea iudeii weren't looking for a Messiah as a savior nu căutau un Mesia ca fiind un salvator from their sins, de păcatele lor, but from the oppression of earthly governments. dar de opresiunea guvernului pământesc. That's why even after the resurrection, Chiar după ce a înviat, they're still asking, at this time, will you begin your kingdom? ei încă îl întrebau, în acest timp îți vei pune împărăția. Because, again, it is something that's discussed heavily in the Old Din Testament. cauza că este ceva care se discuta foarte mult în Vechiul Testament. And so, like many people trying to interpret prophecy today, Așa cum mulți oameni încercă să interpreteze profeția astăzi, they got one part of it, au primit o parte din aceasta, au and înțeles-o, left the other half of the puzzle undone. și au lăsat cealaltă parte din puzzle neterminată. So it's a great picture Este o ilustrație minunată. of why people have such a hard time with these De things, ce oamenii au un timp greu cu aceasta? with different Cu doctrines, doctrine but diferite, especially with something like prophecy. dar în mod special cu ceva ca profeția. Is that you see people Este că vezi oamenii that they get just one piece of a puzzle, că primesc o parte din puzzle and then they set it down on a table și apoi o pune pe masă and say, this has to be the center of the și puzzle. spune aceasta trebuie să fie centrul puzzle-ului. And then they build everything around it, whether it fits that way or Și not. apoi construiește toate în jurul acelei piese, chiar dacă se potrivește sau nu. And I can honestly say, Eu pot să spun în mod onest, every belief system fiecare sistem de credință concerning prophecy în legătură cu profeția that is remotely reasonable, care este rezonabilă. when I have studied them, Când eu i-am studiat pe ei, the problem I have with them problema care am avut is always that. era întotdeauna aceasta. It's a puzzle with about half the pieces. Este un puzzle cu jumate de piesă. The parts that don't fit,
părțile care nu se potriveau. Oh, well, yeah, that was a prophecy about Babylon taking over Israel. Aceea era o profeție despre Babilon luând puterea asupra lui Israel. You know, they take away the truth of what it was. Ei luau adevărul din ceea ce era. I mean, and you can apply it to more than just prophecy. Tu poți să aplici aceasta mai mult decât doar profeție. You see that problem with all doctrines. Vezi aceasta problemă cu toate All doctrines. toți doctorii. I mean, when someone believes Calvinism, Când cineva crede calvinist, it's because, like Ed you discussed last night, așa cum Edi a discutat aseară, that there's a difference between God's sovereign will, His revealed will, este o diferență între voia lui Dumnezeu suverană și voia lui what I would call His personal will. și așa cum eu aș chema diferența între cum aș chema It may not voia be lui the best personală. term for it, that's what we're used tonight. Poate acesta nu este cel mai bun termen, dar acesta este care îl vom Yeah, folosi. they take all the pieces about the sovereign will Le va lua toate piesele despre voia suverană and they try to fit them together și încearcă să le pună împreună and ignore anything that has to do with Him simply revealing His și will to să us ignore tot ceea ce are de-a face cu El descoperindu-ne nouă, by giving us His word to show what He believes, what is right and wrong, prin a-și da cuvântul de a ne arăta ce este greșit și ce este corect and then giving us the free will to follow what He has set before și us. apoi dându-ne voia liberă să urmăm ceea ce a spus înainte noastră. Any of those kind of things, they just leave it off the table. Toate din aceste lucruri le-au lăsat în jos după masă. Now, that aside, Aceasta deoparte that is the problem why the Jews only saw one half of the puzzle, este o problemă de ce iudeii au văzut doar o parte din puzzle. and that's the problem we run into many times today concerning prophecy. Și acesta este timpul care vedem multe ori, intrăm în multe ori în legătură cu profeția. But we see this, Dar vedem aceasta, that the clear teaching is that all nations, că claritatea că toate națiunile, and this is just one small part of Christ setting și His aceasta kingdom, este doar o parte din Hristos punându-și părăția, but that all nations once a year will be gathered together to Jerusalem. dar că toate națiunile odată pe an vor fi adunate împreună la Ierusalim. And He specifically teaches it's for the Feast of the Tabernacle. Și în mod specific ne învață că este pentru sărbătoarea tabernacolului. Now, if we read a few more verses here, Dacă citim mai multe versete, it says, "And it shall be that whoso will not come up of all the families of the earth unto Jerusalem to worship the King, the Lord of hosts, even upon them shall be no rain." și va fi astfel că oricine nu se va urca din toate familiile pământului la Ierusalim să se închine împăratului Domnului știrilor, peste ei nu va fi ploaie. So we saw that Zephaniah said there would be a punishment. Am văzut că Zephaniah spune că va fi o pedeapsă. Here, Zechariah defines what that punishment În is. Zaharia descrie ce este această pedeapsă. He says that once God establishes Până odată ce Dumnezeu stabilește that once a year we'll come to Him că odată pe an noi vom veni la El and worship Him His way. și ne vom închina în felul Lui, Those who refuse to do so, cei care vor refuza să facă aceasta, their country țara lor will receive no rain for the next year. nu va primi ploaie pentru anul următor. Now, when we see what the Feast of Tabernacles was about, Când vedem ce este această sărbătoare a tabernacolului, that punishment will make a little more sense. acea pedeapsă va avea mai mult sens. But just even on the Dar surface, doar la suprafață, what does God use rain for? pentru ce folosește Dumnezeu ploaie? I mean, think about what He said in Matthew 5:45. Gândește ce a spus în Matei 5:20-45. That He said He makes the sun to shine on the good and the evil. Spune că face ca soarele să strălucească peste cel bun și He peste makes it cel to rău. rain El face să ploaie on the just and the peste unjust. cel drept și peste cel nedrept. What is He giving that for in that verse? Pentru ce ne dă acestea în acel verset? He's establishing that God is good Stabilește că Dumnezeu este bun to all men asupra tuturor in oamenilor, certain ways, în diferite feluri. whether they deserve it or not. Dacă îi merită, da sau nu. And so essentially cutting off the rain În mod esențial, tăind ploaia is one very big way este una dintre cele, este o cale foarte mare of shutting the doors de a închide ușile and saying God's blessings have been removed from you. și de a spune că binecuvântarea lui Dumnezeu s-a îndepărtat. Now, when you get to, again, the Feast of Tabernacles, that'll make a little more Când sense. vei ajunge înapoi la sărbătoarea tabernacolului, aceasta va avea mai mult sens. But let's read verse 18. Dar citim versetul 18. "And if the family of Egypt go not up, and come not, and have no rain,
there shall be the plague wherewith the Lord will smite the heathen that come not up to keep the feast of tabernacles. Și dacă familia Egiptului nu urcă și nu vine, aceea nu va avea ploaie. Va fi plaga cu care Domnul va lovi păgânii care nu urcă să țină sărbătoarea tabernacolului. This shall be the punishment of Egypt and the punishment of all nations that come not up to keep the feast of tabernacles. Aceasta va fi pedeapsa Egiptului și pedeapsa tuturor națiunilor care nu urcă să țină sărbătoarea tabernacolului. Now again, in the context of the Feast of Tabernacles, În contextul sărbătorii tabernacolului, it makes a lot of sense that he would use Egypt as the example. face sens că va folosi Egiptul ca exemplu. In terms of just a surface picture, În termen de ilustrație la suprafață, typically Egypt is used as a picture of the world, Egipt, în mod tipic, era folosit ca o ilustrație a lumii, in terms of worldliness. în termen de a fi lumesc. And so again, it would make sense even on a basic level. Și, doar în nivelul basic face sens. As you begin to understand a little more of what this ceremony, so to speak, is about. În timp ce vei înțelege un pic mai mult despre ce este această ceremonie. So then if you look with me to Leviticus, Dacă te vei uita cu mine în cartea Leviticul, chapter 23. versetul 23. Now I'm only going to read verse 42 Capitolul 23 voi citi versetul 42 through verse 44. până la 44. However, he's began dealing with this subject all the way back in verse 33. Dar începe de a face cu acest verset din versetul 32. So that's another one of those things I recommend you reading later. De face cu acest subiect. Aceasta este ce vă recomand să citiți mai târziu. And he says, "Ye shall dwell in booths 7 days, all that are Israelites born shall dwell in booths." Să locuiți în corturi 7 zile. Toți cei ce sunt născuți izraeliții să locuiască în corturi. That your generation may know that I made the children of Israel to dwell in booths when I brought them out of the land of Egypt. I am the Lord your God. Ca generațiile voastre să știe că eu am făcut pe copiii lui Israel să locuiască în corturi când i-am scos afară din țara Egiptului. Eu sunt Domnul Dumnezeul vostru. And Moses declared unto the children of Israel the feast of the Lord. Și Moise a spus copiilor lui Israel sărbătorile Domnului. So, one of the things at the heart of what this feast was about Unul dintre lucrurile care este inima despre ce este această sărbătoare was it served as a reminder to each generation. slujea ca o amintire. It was something they did every year, De amintire a fiecărui generație, era ceva care făcea în fiecare an. but it was a reminder of how God had brought them out of Egypt. Dar era o amintire despre cum Dumnezeu i-a scos din Egipt. In a lot of ways, it reminded them of how God provided for them in the wilderness. În alte cuvinte, le aduce aminte cum Dumnezeu a avut grijă de ei în pustie. But just like when God told the fathers Dar chiar așa cum Dumnezeu le-a spus taților to talk to their children wherever they go să vorbească copiilor lor orice unde ei merg. and tell them how God led them those 40 years. Și să le spună cum Dumnezeu i-a condus acești 40 de ani. You know, He told them to tell how God brought them out of Egypt by many great works. Să le spună că Dumnezeu i-a scos afară din Egipt prin lucrări minunate. This feast was yet another way Această sărbătoare era încă o cale to point each individual de a arăta fiecare individual, to God. de a direcționa pe fiecare individual spre Dumnezeu. It was a way to show them where God had brought them from Era un fel de a le arăta de unde Dumnezeu i-a scos and what He had brought them through și prin ce i-a dus, as their God. ca fiind Dumnezeul lor. And so, at the heart of it, Inima acestuia, that's what the feast was about. despre aceasta era această sărbătoare. Now, again, we're going to see it's much deeper than that. Vom vedea că este mult mai mult adâncit decât atât. But it also makes sense Dar de asemenea face sens in the terms of the millennial reign în termen de anii de domnie, that He would take this similar idea că ar lua această idee similară. that these nations, many of whom never knew God, Că aceste națiuni, multe dintre ei nu cunoșteau pe Dumnezeu. that once a year O dată pe an, He would have this event to remind them of who God is el avea acest eveniment să le aducă aminte despre cine era Dumnezeu. and try to bring them to Him. Și să încearcă să-i aducă pe ei spre El. Because that's what we're going to see in a moment. Aceasta este ce vom vedea într-un moment. More than anything, Mai mult decât orice, this was one of 3 feasts acesta era una dintre cele 3 sărbători that focused on teaching people care se accentua pentru a învăța pe that you popor have to meet God on His că terms. tu trebuie să-L întâlnești pe Dumnezeu în termenul Lui, în
And so I'll tell you about those in a moment. Și îți voi spune mai multe despre aceasta în ceva timp. But the idea De această idee was to have a big celebration era să aibă o sărbătoare mare. that was all about reminding people of how good God is. Despre a le aduce aminte oamenilor despre cât de bun este And Dumnezeu. especially what God has brought them from. Și în mod special de unde i-a scos Dumnezeu. So again, the use of Egypt here Folosește pe Egipt aici. makes some sense in that way. Folosința Egiptului aici face ca să se pară în acest fel. You know, if Egypt is going to act as a picture of the world, Dacă Egipt va acționa ca să ilustreze lumea, and if Egypt is literally where he delivered them from și with the dacă original Feast of Tabernacles, Egipt este un mod literal de unde i-a eliberat, then it would make sense that in his kingdom, atunci ar face sens ca împărăția lui, that if he's going to use anybody as the example dacă va folosi pe oricine ca exemplu, of him delivering us from going our way, ca eliberându-ne mergând în calea noastră, you know, from following after the world's design, prin a urma după designul lumii and coming to God his way, și a veni la Dumnezeu în felul lui, then of any nation, that's the one to use as an example. atunci din orice națiune pe aceasta o folosește ca exemplu. So at this point, it's been established În acest, până acum este stabilit that the punishment că pedeapsa is no rain, nu va fi ploaie and that the purpose și că scopul of what's going on despre ce se petrece is, of course, to turn people to Christ, cu siguranță este să întoarcă oamenii spre Hristos. but it's also about teaching them to come on His terms. Dar de asemenea este despre a învăța pe ei să vină în termenii lui. I think Deuteronomy 16 will do a better job of illustrating that point. Deuteronom 16 va descrie aceasta mai bine. So Deuteronomy chapter 16 Deuteronom 16, and verse 13 versetul 13, says, "Thou shalt observe the feast of tabernacles 7 days after thou hast gathered in thy corn and thy wine. să ții sărbătoarea corturilor 7 zile, după ce fi adunat grânurile tale să vină și vinul tău. And thou shalt rejoice in thy feast, thou and thy son and thy daughter, and thy manservant and thy maidservant, and the Levite and the stranger, and the fatherless and the widow that are within thy gates." Și să te bucuri de sărbătoarea ta, tu și fiul tău și fiica ta și servitorul tău și servitoarea ta și levitul și străinul și cel fără tată și văduva care sunt înăuntru porților tale. 7 days shalt thou keep a solemn feast unto the Lord thy God, in the place which the Lord shall choose, because the Lord thy God shall bless thee in all thine increase, and in all the works of thine hands. Therefore thou shalt surely rejoice. 7 zile să ții o sărbătoare solemnă pentru Domnul Dumnezeul tău în locul pe care îl va alege Domnul. Pentru că Domnul Dumnezeul tău te va binecuvânta în tot venitul tău și în toate lucrările mâinilor tale, ca să te bucuri într-adevăr. Let's go down to verse 17, Mergem la versetul 17. because I'll come back to explain verse 16 more in a moment. Mai târziu voi veni și voi explica versetul 16 mai mult despre ea. Every man shall give as he is able, according to the blessing of the Lord thy God, which he hath given thee. Fiecare om să dea precum este în stare, conform binecuvântării pe care ți-a dat-o Domnul Dumnezeul tău. Now, the Feast of Tabernacles Această sărbătoare tabernacolului and these other two feasts we'll look at in și verse aceste 16 alte două versete care ne vom uita în versetul 16 were the times erau acele dăți when they would essentially bring their tithes and offerings când în mod esențial și aduceau zeciile lor și darurile. and they would give back to God based on how he had blessed and increased them. Și ei i-ar fi dat lui Dumnezeu înapoi bazat pe cum au fost binecuvântați. It was a time to come and honor him. Era un timp să vină și să-l onoreze. If you read the description in Leviticus, Dacă citești descrierea în Levitic, he also mentions that it was a time where they gave their tithes. el de asemenea menționează că era un timp când ei își dădeau zecielile. But he puts a bigger emphasis on offering sacrifices and offerings. Dar el pune un accent mai mare despre a oferi sacrificiu și daruri. This event
Acest eveniment was not just them coming to Jerusalem and celebrating, nu era doar ei venind la Ierusalim și sărbătoria, but it was truly about honoring God. dar era într-adevăr despre a onora pe Dumnezeu. Because giving is one of the ways we do that. Din cauza dăruind este unul dintre felurile care noi facem. Whether that's giving your heart, Dacă aceasta înseamnă să dai inima, giving your time, dacă să dai timpul, giving an offering, dacă să dai un dar, or just giving the tithes that are owed to Him. sau să dai zecime care îi datorezi. It's a way to honor Him as a king. Este un fel de a-l onora, este o cale de a-l onora pe el ca împărat. So that's why I say it's natural, De aceea spun că este natural, or even logical, I should say, sau logic ar trebui să spun, that the punishment că pedeapsa would be a lack of rain. ar fi lipsă de ploaie. Because this was the time Din cauza că acesta era timpul where they brought the fruit of their increase. unde ei și-ar fi adus rodul din ceea ce ei au It's when they gathered their harvest, atunci era când ei și adunau recolta. and they come and give tithes and offerings to God from that. Și venea și aducea zecieri și darul lui Dumnezeu din aceasta. And so essentially what's going on De fapt, și ce se petrece is that those who take the benefits este cei care luau beneficiul, but don't honor Christ. dar nu îl onora pe Dumnezeu. They're happy to take the benefits of His kingdom, Sunt fericiți să ia beneficiul împărăției lui, but they don't want to come and honor Him for how good He has been to them. dar ei nu vreau să vină să-l onoreze despre faptul cât de bun el a fost pentru ei. That He takes that goodness away. Atunci el va lua această bunătate. Because what did the rain represent? Din cauza că ce reprezenta ploaia? I mean, Jesus gave that as an example Iisus a dat aceasta ca exemplu of how He's good to all men, whether they deserve it or not. despre cum el este bun asupra tuturor oamenilor, chiar dacă ei merită de asta nu. The Feast of the Tabernacle Sărbătoarea tabernacolului is where you brought the fruit of that goodness este atunci când tu ai adus rodul din acea bunătate and gave God first what He was owed, și îi dai lui Dumnezeu în primul rând ceea ce îi datorai. and then what you were willing to give above it. Și apoi îi dădeai ce erai voios să-i dai peste. It was a way of honoring God and sacrificing to Him. Era un fel de a-l onora pe Dumnezeu în sacrificiul lui. So one thing you have to understand about the millennial reign of Un Christ lucru care trebuie să înțelegi despre anii de domnie lui Hristos is that not everyone in that time niciunul din acel timp is going to be truly accepting of it. nu va accepta într-adevăr. I mean, what we'll see next week, Ce vom vedea săptămâna viitoare, or at least this is my plan, sau cel puțin acesta este planul meu, is to look at the other side, este să ne uităm la cealaltă where parte. here He tells us to seek meekness, Unde aici ne spune să căutăm blândețea, but He also talks about seeking dar righteousness. de asemenea vorbește despre a căuta dreptatea. And we will see as we'll go to Isaiah 2 De a căuta neprihănirea și vom vedea în timp ce mergem în Isaia 2, that in that time că în acest timp people won't truly give up their idols. oamenii nu într-adevăr își vor renunța la idolul lui. They'll hide them La idolul lor, ei vor ascunde idolul lor. because they'll do what's required religiously speaking. Din cauza că ei vor face ceea ce le este cerut în mod religios vorbit. But there will still be people Dar încă vor fi oameni, who, even when Christ is standing before them chiar atunci când Hristos vor sta înainte lor, in all His glory în toată gloria lui, as King of the whole earth, ca împărata asupra întregului pământ, will still refuse to come to Him on His terms. noi încă vom refuza să venim asupra lui în termenul lui. Because what I want you to notice Ceea ce vreau să observ is that it's not just that they don't want to come and give Him honor, nu este că ei nu vor să vină să-i dăruiască onoare. but in verse 15, Dar în versetul 15, this feast această sărbătoare and the other two we read about in verse 16, și celelalte două care vom citi în versetul 16, other than the fact that they picture different points in the life of Jesus, altul despre faptul că îl ilustrează pe Iisus în viața lui, they're united in one other thing. acestea sunt unite într-un lucru. Each of these feasts, Fiecare din aceste sărbători, Moses told the people of Israel Moise le-a spus poporului Israel that you'll go to where God tells you to meet Him to do că this. voi veți merge unde Dumnezeu a spus că v-a spus ca să mergeți să-L întâlniți. You'll meet Him at the place that He chooses. Îl veți întâlni la locul care El a ales. So you see there's going to be plenty who still want to do it through idols. Și vom vedea că vor fi mulți care încă vor vrea să se închine cu idolul lor. Even when they've seen God, Chiar atunci când ei l-au văzut pe Dumnezeu, they'll still want to do it their way. ei încă vor să-și facă în felul lor. So hopefully by now you're starting to see where meekness plays into this.
sper că până acum încerci să vezi unde blândețea își are locul. So verse 16 Versetul 16 says, 3 times in a year shall all thy males appear before the Lord thy God in the place which he shall choose, in the feast of the unleavened bread, and in the feast of weeks, and in the feast of the tabernacles, and they shall not appear before the Lord empty. De 3 ori pe an, toată partea ta bărbătească să se înfățișeze înaintea Domnului Dumnezeul tău în locul pe care îl va alege, la sărbătoarea zilelor și la sărbătoarea săptămânilor și la sărbătoarea corturilor și să nu se înfățișeze înaintea Domnului cu mâna goală. In all 3 of these feasts, În toate aceste trei sărbători, God says you'll come to me when I want, Dumnezeu a spus că voi veți veni când vreau eu, where I want, unde vreau eu and with what I want, și cu ce doresc, and with what I ask of cu you. ce v-am cerut. It's an incredible thing Este un lucru incredibil to see that in each of these feasts, să vezi că în fiecare din aceste sărbători, He really is teaching we have to meet God on His terms. într-adevăr ne învață că trebuie să-L întâlnim pe Dumnezeu în termenul Lui. That God's not so starved and desperate for attention Că Dumnezeu nu este atât de infomentat și disperat pentru atenție, to accept the sacrifices He doesn't ask for, ca să accepte sacrificiile pe care El nu le-a cerut, to accept the worship that He declares unclean. să accepte această închinare care El o declară necurată. You know, again, always the best example Întotdeauna cel mai bun exemplu is going to be the king este să fii împăratul, that decided to worship his way. care a decis să fie închinat în felul lui. You know, and so he set the altars in different places, Și pune altarul în locurile diferite. and he took priests of the lowest, Și a luat preoții din părțile cele and he mai joase. essentially rejected everything God taught about worship, Și în mod esențial a respins tot ceea ce Dumnezeu ne-a învățat despre închinare and decided to set up his own religion și au decis să își facă propriile lor religie and call it the worship of God. și să cheme aceasta fiind închinarea lui Dumnezeu. Jesus said that God is a spirit, Iisus a spus că Dumnezeu este în and spirit those that worship him și cei care vă închinați lui, must worship him not only in spirit, voi nu trebuie să vă închinați doar în Duh, but in truth. dar în adevăr. So it does matter how we do it. Contează cum facem. Our God, who's very much Dumnezeul nostru care foarte mult este a God of decency and order, un Dumnezeu a decenței și a ordinei. He cares what a worship service looks like. Lui pasă cum un serviciu de închinare arată. He cares how you honor him with your life. Lui pasă cum îl onorezi cu viața ta. I mean, all of those details matter to him. Toate aceste detalii contează pentru el. And so, while he's illustrating În that timp ce el ilustrează aceasta, through the Feast of the prin Tabernacles, sărbătoarea tabernacolilor, that's something that should be real to you today. aceasta este ceva care ar trebui să fie reală pentru tine astăzi. That we shouldn't expect God Că noi nu ar trebui să ne așteptăm că Dumnezeu to just be happy with whatever we give him. să fie fericit cu orice ce îi dăruim. But we should be looking to honor him the way he wants to be honored. Dar noi trebuie să ne uităm la onora în felul în care El vrea să fie onorat. So that means when you come to church, Aceasta înseamnă atunci când vii la biserică, we'll go to the church where he wants you to go. mergi la biserică la care El dorește să fii. When it comes to reading your Bible, Când vine vorba despre a citi Biblia, read what he wants, citește ce dorește, where he's leading you to go, unde te conduce să mergi, read how much he wants you to do. citește cât vrea El să citești. Let him be in charge of those Lasă things. ca El să fie în Control. control. When it comes to the idea of even how you go to church, Când vine vorba despre această idee despre cum mergi la biserică, we as a church noi ca biserică should learn from this ar trebui să învățăm de la aceasta. that our services need to be conducted Că serviciul nostru trebuie să fie condus to the best of our ability cu cea mai bună abilitate a noastră. in what feels good to him. Așa cum este lui se pare să Not fie us. bine, nu nouă. That's why I stand so strong against the whole contemporary movement. De aceea stau foarte stabil în această mișcare contemporană. Because the foundational thought of that Că foarte o fundație acestuia is that worship, este că închinarea, the music, muzica, the way I dress, felul în care mă the îmbrac, way I talk, felul în care vorbesc, the way I come to church, felul în care vin la biserică, everything about the whole worship experience tot despre această experiență de închinare should be built around making me feel good
Nu ar trebui să mă fac pe mine să mă simt bine in lifting me up. și să mă ridic pe mine sus. That's why I've talked about this so many De times. aceea am vorbit de multe ori. That we each Fiecare dintre noi have to learn to appreciate the things God appreciates. trebuie să învățăm să apreciem lucrurile așa cum Dumnezeu le apreciază. I mean, again, if you think we do the music that we do here, Dacă credeți că muzica care o facem aici because that's what I grew up on and that's what I love, este din cauza că în aceasta am crescut și aceasta este ce iubesc, then you have no idea. atunci nu ai nicio idee. Because as I've said so many times before, Așa cum am spus de multe ori înainte. I didn't grow up in a Christian home. Eu nu am crescut într-o casă creștină. Most of the music I grew up listening to, Aproape toată muzica care am crescut în ea, I'd be ashamed to even mention. mi-ar fi rușine chiar și să o menționez. And it's what my flesh enjoys. Și aceasta este ce carnea mea se bucura. There's still a part of the flesh that enjoys those things. Este încă o parte din carne care se bucură despre aceste lucruri. But when we come, we have to come His way. Dar când venim, trebuie să venim în felul lui. So the more I've gotten closer to Him, Cu cât mai mult m-am apropiat de El, the more I study music as a whole, cu cât mai mult am studiat muzica întreagă, the more I've learned what He teaches about it. cu cât mai mult învăț despre cum ne învață El, You know, the closer it draws me to this kind of music. mă atrage mai mult la acest fel de muzică. The more I learn to appreciate those things that are spiritual in nature, Cu mai mult mă apreciez aceste lucruri care sunt spirituale în natura lor. that are not merely feeding the flesh or being a distraction, Că nu rănește carnea și îți atrage atenția, but those things that are deeply spiritual. dar sunt aceste lucruri care sunt în mod adâncit spirituale. Same thing as sacrifices. Aceste lucruri este același lucru cu sacrificiile. You know, I understand that He requires the 10%. Eu înțeleg că El cere cele 10%. He also asks that you give your life a living El sacrifice. de asemenea ne cere să ne dăm viețile noastre ca un sacrificiu viu. But as we've seen in looking at what He calls a profitable servant, De așa cum noi ne-am uitat în felul în care El cheamă un servitor profitabil, care what He are really profit, wants este ceea ce dorește El is într-adevăr, more than just the minimum required. este mai mult decât ce minimul să-ți fie cerut. So what I'm saying in this Ce spun is we need to learn from their example este că trebuie să învățăm din exemplele lor. that we have to approach God on His terms. Că trebuie să ne apropiem de Dumnezeu în termenele Lui. If not, just look at what He told Cain. Dacă nu uite ceea ce în felul cum i-a spus lui Cain. If your sacrifice was good, I would have accepted. Dacă sacrificiul tău era bun, el aș fi acceptat. But because it was evil, Dar din cauza că era rău, sin lieth at the door. păcatul te așteaptă la ușă. Meaning the things that are unacceptable Înseamnă lucrurile care sunt de neacceptat, cannot be welcomed in. nu poate să fie bine They primite can't be înăuntru. simply received. Nu poate să fie simplu acceptate. That God has a standard and it has to be met. Dumnezeu are un standard și trebuie să fie împlinit. Now, concerning the feast, În legătură cu aceste sărbătoare, what you'll notice about them ce vei observa despre ei, is that with the feast of the unleavened bread, este cu sărbătoarea pâinii nedespite, that feast that's directly connected to the Passover, acea sărbătoare care este conectată în mod direct cu Paștele, you see a picture vezi o ilustrație of the death and resurrection of our Savior. a moartea și învierea Salvatorului nostru. And so you see that the first of those three feasts he mentions Vezi că primele din aceste trei sărbători care sunt menționate, directly points us to the death and resurrection. în mod direct ne direcționează spre moartea și îngroparea Lui. Now, the second feast that was mentioned there, A doua sărbătoare care a fost menționată aici, you had the feast of the unleavened bread, avem sărbătoarea pâinii nedespite and then the feast of weeks. și apoi sărbătoarea săptămânilor. That it was connected directly to the day of Pentecost, Că aceasta era conectată cu ziua Pentecost and of course that's the day that he ascended. și cu siguranță aceasta este ziua când El s-a ridicat la cer. So you have his death and resurrection, Avem moartea Lui și învierea, his ascension to the right hand of the Father, înălțarea Lui la mâna dreaptă a Tatălui, but with the feast of the tabernacle, dar cu sărbătoarea tabernacolului, it's all about his second coming, este totul despre a doua Lui venire, pointing men to that. de a direcționa oamenii spre aceasta. So these three feasts do come together to make that picture. Aceste trei sărbători vin împreună să facă această ilustrație. That
when coming to Christ, această poză este atunci când vii la Hristos, I would even say it like this. chiar aș spune chiar și în așa If you're going to come to Him in salvation, Dacă vii la El în salvare, it's going to be on His terms. va fi în termenul Lui. That He's the way, the truth, and the life. No man cometh to the Father but by Him. Că El este calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin El. If you're going to come to Him Dacă vei veni la El, as the one who's on high, ca El fiind Cel care este prea înalt, you're going to bring your prayers to Him, vei aduce rugăciunile Lui înaintea Lui, then even still, chiar și atunci, this is the confidence we have in Him. aceasta este confidența And încrederea whatsoever we care ask avem în El. according to His will, He heareth us. Deoarece orice cerem conform voii Lui, El ne va And asculta. in His kingdom, Și în împărăția Lui, if you're going to come before Him dacă vei veni înaintea Lui and you're going to honor Him și îl vei onora as your King, ca fiind împăratul tău, you have to do it on His tu terms. trebuie să faci aceasta în termenul Lui. Where He chooses, Unde El alege, when He chooses, când El alege, how He chooses. cum El alege. That He's the one in charge, not you and I. Că El este Cel care este în control, nu tu și eu. You know, if He tells you to come in September and you think it would be better in October, Dacă El îți spune să vii în septembrie și tu crezi că este mai bine în it octombrie, doesn't matter. nu contează. If you come to Him Dacă vii la El and He tells you, I want this sacrifice, și îți spune că vreau acest sacrificiu and you decide you want to give something else, și tu decizi ca să iei altceva, it's unacceptable. este de neacceptat. If He says to meet in Jerusalem, Dacă El spune să te întâlnești în Ierusalim and you say, well, I can worship just as good from home as I can from the și church, spui că pot să mă închin acasă atât de bine ca cum pot și la biserică, it's unacceptable. este de neacceptat. Anytime we approach with that kind of mentality, Ori și când ne apropiem cu această fel de mentalitate, God cares about what is right. lui Dumnezeu îi pasă despre ceea ce este drept. And so our third verse we had looked at Al treilea verset la care ne-am uitat, in Zephaniah în Zephania, says that we are to seek meekness. spune că trebuie să căutăm blândețea. He says, seek ye the Lord, all ye meek of the earth, Spune, căutați-l pe Domnul voi toți cei blânzi ai pământului, which have wrought His judgment. care ați lucrat judecata Lui. You know, that's you going along with His way. Aceasta ești tu mergând în voia Lui, în So, felul cum vrea El. when you read about verses in the Bible, Când citești versetele în Biblie, like Matthew 5:5, exemplu Matei 5:5, you know, blessed are the meek, for they shall inherit the earth. binecuvântați sunt cei blânzi că ei vor moșteni pământul. These are the events He's pointing you to. Acestea sunt evenimentele la care te direcționează. The thought that comes from them is what He's pointing you to. Ideea care vine din aceasta este spre ce te direcționează. Psalm 37, Psalm 37, verses 7 through 11, versetul 7 până la 11, says, rest in the Lord and wait patiently for Him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Odihnește în Domnul și așteaptă cu răbdare. Nu te îngrijora din cauza celui ce prosperă pe calea sa, din cauza omului care înfăptuiește planuri stricate. Cease from anger and forsake wrath. Fret not thyself in any wise to do evil. Oprește-te la mânie și părăsește furia. Nu te îngrijora în vreun fel pentru a face rău. For evildoers shall be cut off, but those that wait upon the Lord, they shall inherit the earth. Pentru că făcătorii de rău vor fi stârpiți, dar cei ce așteaptă de Domnul ei vor moșteni pământul. For yet a little while, and the wicked shall not be, yea, thou shalt diligently consider his place, and it shall not be. Căci încă puțin timp și cel rău nu va mai fi, dar cu atenție vei lua aminte la locul lui și nu va mai fi. But the meek shall inherit the earth, and shall delight themselves in the abundance of peace. Dar cei blânzi vor moșteni pământul și se vor desfăda în abundența păcii. What is being discussed in that passage Ce este discutat în acest pasaj is that when you look around you, este atunci când te uiți în jurul tău and you see those that do it their way, și vezi pe cei care face în felul lor, those who do things that you know to be wrong, cei care fac lucrurile atunci când tu știi că sunt rele. and it is a question Și este o întrebare that often comes to the heart of people care deseori vine în inima oamenilor concerning how is it that they seem to always get by with it. în legătură despre cum se pare că întotdeauna trece cu vederea. I mean, that's one of the messages at the heart of Ecclesiastes. Acesta este unul din mesajul din It's Eclesiastul dealt with in Psalms. care are de a face de asemenea în Psalmi. It pops up a lot throughout the Bible. Este arătat aceasta de multe ori în Biblie. And you see, it is one of the key messages in the second coming of Christ. Și este una dintre cheile principale
despre atunci când va veni înapoi Hristos. That he consistently says Că în mod consistent spune that when he comes, atunci când El va veni, he'll judge all of those El îi va judeca pe toți. who say that God's not going to do good or evil. Care spune că Dumnezeu nu va face bine nici rău. That God doesn't care what I do. Lui Dumnezeu nu-i pasă ceva. That I can live my life however I Că want. eu pot să-mi trăiesc viața cum vreau. You know, so many of the passages we've already read in Zephaniah, În multe pasaje care deja le-am citit or at least in the Zephaniah, study of it, sau cel puțin în studiilor, teach that when he comes, he'll deal with that. ne învață că atunci când El va veni, El va avea de-a face. You know, in our study of Ecclesiastes, one of the things we talked În about studiul nostru din Eclesiastru, unul dintre lucrurile despre care le-am vorbit, is that when a Christian sets back este atunci când un creștin stă deoparte and wonders why God lets some things go on, și se petrece și se întrebe de ce Dumnezeu lasă câteva lucruri să continue. we have to remember that he is long-suffering. Noi trebuie să ne aducem aminte că este îndelung răbdător. That many times with lost people, Multe ori cu oamenii pierduți, what you find in the Bible despre oamenii pierduți ce afli în Biblie is that he has reserved the right este că El a rezervat dreptul to judge them at the final judgment. de a-i judeca la judecata finală. And that's why they'll prosper in this Și de life. aceea ei prosperă în această viață. Now, he reserves the right to judge as he chooses. El rezervă dreptul de a judeca ori și cum dorește. I mean, he knows when it's right to do it, when it's not, El știe când este corect să facă și când nu. but he has reserved the right. Dar El a rezervat dreptul. That if he wants to let someone wait until his coming Dacă El vrea ca să lasă pe cineva până ce El vine înapoi să to aștepte, deal with it, de a avea de a face cu aceasta, that he can do it then. atunci El poate să facă atunci. Now, I understand, we've seen on Sunday nights, it's a little different when we're talking about believers. Înțeleg, așa cum am văzut duminică seara, este un pic diferit când vorbește despre cei care cred, credincioși. That there's certain things that make it a little more urgent to deal with Că that. sunt câteva lucruri care este mai urgent de îl face pe el să fie mai urgent de a face. But what he's warning you about here Dar ce te avertizează aici is to not let them este să nu-i lași make you feel like you should start doing it your way or their way. ca ei să te facă tine că tu ar trebui să faci în felul tău sau în felul lor. But that you in meekness Dar tu în blândețe should continue to live according to what God says is right. ar trebui să continui să trăiești în ceea ce Dumnezeu spune că este What is meekness? ce este blândețe? The definition I've always given you Definiția care întotdeauna v-am dat-o is that it is to be teachable. este ca să fii de învățat, dată de învățat. It is to be that person who is able to be molded. Este să fie acea persoană care poate să fie modelată. You know, the clay that can be shaped by the potter Acel lămor care poate să fie acel lucru care poate să fie format de not the one that's too dry to be moved. de olar, nu acel lucru care este prea uscat și nu poate să fie mișcat. There's a passage in Psalm 25, verse 9, Este un pasaj în Psalm 25:9 that illustrates that psalm. care ilustrează aceasta un pic. He says, "The meek will he guide in judgment, and the meek will he teach his way." Spune, pe cei umili îi va conduce în judecată și pe cei umili îi va învăța calea sa. Those who are willing to hear what he has to say. Cei care sunt voioși să audă ceea ce are de spus, Those who are not so rebellious and stubborn that they have to go their way. cei care sunt atât de rebelioși în încăpățânarea lor că trebuie să meargă pe calea lor. He says, those are the ones he'll teach what is right. El spune că aceștia sunt cei care el îi va învăța. Those are the ones he'll teach what he expects. Aceștia sunt cei care îi va învăța. Because those are the ones that are teachable. Despre ce spune din cauza că ei vor fi cei care sunt gata de And he says, învățat. when he sets his kingdom, Și spune atunci când își va pune împărăția, those are the ones that are actually going to follow him. aceștia sunt cei care de fapt îl va urma. So that's why he tells you to seek meekness now. De aceea îți spune ție să cauți blândețe acum. If you paid attention, he actually said in that verse to do it before the Dacă punishment comes. dai atenție, de fapt îi spune că aceasta este ce va face înainte. Every one of us should be making it our goal as Christians Fiecare dintre noi ar trebui să ne facem țelul nostru ca fiind creștini, to learn how to surrender our will to his will. de a învăța cum să ne predăm voia noastră în schimbul voii Lui. How to live like someone Cum să trăim ca cineva who the Holy Spirit is making their decision care Duhul Sfânt va face decizia lor and not their lust. și nu pofta lor. Someone who's following after what God says Cineva care va urma după ceea ce Dumnezeu spune and not just their desires și nu după dorințele lor or what the world teaches. și despre ce lumea ne învață. When you look at this, Când te uiți la aceasta,
what the Bible shows about meekness Ce Biblia ne arată despre blândețe is that, like humility, este ca umilință, it is something that is key este ceva care cheia to acestuia your personal growth as a Christian. este cheia creșterii tale personale ca un creștin. Now, another example of what God means by it Un alt exemplu despre ce Dumnezeu vrea să spună is the first time the word's ever used. este prima dată când acest cuvânt este folosit. In Numbers 12:1 În numele 12 through verse 3. până la versetul 3. If you read that passage, which I Dacă gave it to you, citești acest pasaj care vi l-am dat, you find that Moses' brother and sister vei vedea că sora și fratele lui Moise come and stand against the man of God, vin și stă împotriva omului Dumnezeu, who's constantly trying to do things God's way. care în mod constant încearcă să facă lucrurile în calea lui Dumnezeu. And you see, it's mostly motivated by pride. Și vezi că este motivată de mândrie. You know, they're wanting to come and lead the people their way. Ei vroiau să vină să-și conducă poporul în felul lor. And their logic Și logica lor is, well, is Moses really the only one that God speaks to you through? era că Moise este singurul care Dumnezeu vă va vorbi vouă. You know, doesn't God speak to you through us too? Nu vorbește Dumnezeu și prin noi. So they use their position of authority Ei au folosit această poziție de autoritate to try to lead the people in a way that goes against the man of God. de a încerca de a conduce pe poporul în o cale care este împotriva omului Dumnezeu. The thing is, if you know the story, Dacă știi povestea, the man of God was trying to lead the people the way God told him to. omul lui Dumnezeu a încercat să conducă poporul în felul în care Dumnezeu i-a spus să facă. So if they were contradicting Moses, Și dacă ei îl contrazicea pe Moise, you know, if they were going to stand in opposition against him, dacă ei ar fi stat împotriva lui, they had to stand in opposition against God. atunci ei trebuia să stea fiind opuși împotriva lui Dumnezeu. And God refers to Moses in that passage Și Dumnezeu se referă despre Moise în acest as pasaj being meek above all the men in the earth. de a fi blând deasupra oricui de pe fața pământului. In other words, if there was anybody in the earth În alte cuvinte, dacă era cineva pe pământ who was willing to listen to God, care era voios să asculte la Dumnezeu, do it His way. să facă în felul lui, You know, to let God really be the one who's in charge. să lase pe Dumnezeu într-adevăr să fie cel care este în control, As someone said last night, ca cum cineva a spus aseară, not merely a passenger in your life, să nu fie doar un pasager în viața ta, but the president of it. dar să fie prezent. You know, not just someone who is your co-pilot or whatever you want to Să nu call it, fie cineva, el să nu fie cineva ca copilot, but the one who's really steering everything. dar să fie cel care într-adevăr conduce totul. You see, what God's teaching about Moses Vezi că Dumnezeu ne învață despre Moise. is the reason why He could use him Motivul de ce el a folosit pe el is because he was willing to come to God on God's terms. este că el a fost voios să vină la Dumnezeu în termenul lui Dumnezeu. He was willing to let God be the final authority in all things. El a fost voios să lasă pe Dumnezeu să fie autoritatea finală în toate lucrurile. That's why He tells us to come to Him and meek. De aceea ne spune să venim la el în milință. When He's reigning as King of Kings and Lord of Când Lords, el domnește ca rege al regilor și domnul al domnilor, He has this feast once a year are aceste sărbători o dată pe an. that we are to come and worship Him, Ca noi să venim și să ne închinăm, to be reminded să ne aduc aminte that those that come to Him că cei care vin la el must come on His terms. trebuie să vină în termenul lui. We must come to Him the way He asks, Noi trebuie să vină la el în felul așa cum el a cerut. and not merely how we want, Și nu așa cum dorim noi, and expect God to just accept whatever we offer Him. și să acceptăm ca Dumnezeu să primească orice îi oferim. So while that's very much a lesson about His millennial reign, În timp ce acesta este foarte mult o lecție despre anul lui de domnie, that's one of the most important lessons you could learn right now, aceasta este una dintre lecțiile cele mai importante care poți să le înveți acum. is to sincerely let God sit upon the throne of your heart. Este ca în mod sincer să lași pe Dumnezeu să stea pe tronul inimii tale. You know, let Him be in charge instead of your opinion. Să lași ca El să fie în control decât și nu opiniile tale.